Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale zilei 1213 a războiului Rusiei împotriva Ucrainei sunt: atac masiv cu drone rusești asupra Odesei, 10 lovituri au fost, incendii la scară largă și 13 victime. Iată ceea ce face Rusia, continuă să atace, precum teroriștii, populația civilă și nu este vorba despre nicio bază militară pe care rușii ar fi atacat-o în Odessa. Au atacat, așa cum veți vedea, direct infrastructura civilă, blocurile de locuințe, casele oamenilor și așa mai departe. Eforturile lui Donald Trump pentru pace eșuează atât în Ucraina cât și în Orientul Mijlociu din motive similare. Vedem astăzi, în materialul de astăzi, din ce motive eșuează aceste tentative de împăciuire a lui Trump. Un articol foarte, foarte interesant al celor de la Kyiv Independent. Și vedem de asemenea cum respinge batalionul 505 marină ucrainean atacurile rusești în regiunea Herson. Cei din batalionul 505 spun: rușii sunt chiar peste râu, dar noi suntem vicleni. Iar la final, așa cum o fac de obicei, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State. Atac masiv al dronelor rusești asupra Odesei, 10 lovituri, incendii la scară largă și 13 victime. Vedem cum ard locuințele oamenilor în această imagine. În noaptea de 20 iunie, deci azi noapte, rușii au lansat un atac masiv cu drone asupra Odesei, înregistrând 10 lovituri, provocând incendii. 13 persoane au fost rănite, inclusiv 3 salvatori. Deci ei, după ce dau o lovitură, în același loc mai dau o dată ca să lovească și salvatorii. Asta o fac, este o tactică a lor, care demonstrează clar natura criminală, natura crimei de război a acestor lovituri, a acestor atacuri. Rusia a lansat un atac masiv asupra Odesei cu drone de atac, au fost înregistrate peste 10 lovituri și au izbucnit incendii de amploare. Salvatorii au observat că flăcările au cuprins complet o clădire rezidențială cu 4 etaje, 3 persoane au fost salvate, iar alte 6 au fost evacuate. În timpul stingerii incendiului și salvării oamenilor, structuri s-au prăbușit peste salvatori, 3 pompieri au fost răniți, aceștia fiind acum internați în spital într-o stare stabilă. Serviciul de urgență de stat ucrainean raportează de asemenea că o clădire rezidențială cu 23 de etaje a fost avariată. Incendiul a cuprins etajele 18, 19 și 20. 600 de persoane au fost evacuate din clădirea cu mai multe etaje, 3 persoane, inclusiv 2 copii, au fost salvați din apartamentul blocat. Incendiile au cuprins și alte 5 clădiri rezidențiale și 3 mașini. Vedeți aceste imagini care sunt mai mult decât sugestive cu ceea ce se întâmplă în Ucraina. Eforturile lui Donald Trump pentru o pace eșuează atât în Ucraina cât și în Orientul Mijlociu din motive similare. Președintele Trump a abordat o gamă largă de subiecte în discursul său de inaugurare, când a vorbit despre relațiile internaționale. A fost inflexibil: puterea noastră va opri toate războaiele și va aduce un nou spirit de unitate, a spus acesta, vorbind despre războiul Rusiei împotriva Ucrainei și despre luptele din Orientul Mijlociu. La 5 luni de la începutul președinției lui Trump, războaiele se intensifică în loc să se termine. Israelul a lansat un război împotriva Iranului pe 13 iunie, războiul dintre Israel și Hamas, o organizație teroristă care controlează controla, că nu mai controlează în acest moment fâșia Gaza, continuă, iar Rusia își intensifică războiul împotriva Ucrainei. Eșecul lui Trump de a aduce pacea este rezultatul abordării sale haotice, incoerente și incompetente, spun analiștii. În loc să fie un intermediar autentic, Trump a presat Ucraina în loc de Rusia și a sprijinit activ Israelul în multiple războaie din Orientul Mijlociu.
și deși Trump pare să fie ales o tabără în fiecare conflict, el a demonstrat o lipsă de strategie și planificare pe termen lung pentru a pune capăt fiecăruia dintre războaiele pe care le urmărește. Jenny Mathers, lector în politica internațională la Universitatea Aberystwyth din Marea Britanie, a declarat pentru Kyiv Independent că echipa lui Trump nu are expertiză și nu îi ascultă pe cei care cunosc regiunile. În cele din urmă, preocuparea lui nu este o pace stabilă sau durabilă, ci consolidarea propriei imagini și reputații și apoi monetizarea acestor regiuni pentru a se îmbogăți pe sine și pe alții, ca el a adăugat ea. Eforturile lui Trump sunt în mare parte performative, pot părea bune la suprafață, dar există foarte puțin proces în spatele efortului. Abordarea administrației față de Ucraina și Orientul Mijlociu suferă de nerăbdarea personală a lui Trump și de dorința sa de rezultate rapide. El își dorește victorii pentru care să își asume meritul, cu scopul de a depăși aceste conflicte complicate și de a trece la câștigarea banilor. Un articol foarte, foarte interesant, o să vă las linkul în comentarii, pentru că aici veți vedea, de fapt, toată fațada lui Trump și cum lucrează întreg cabinetul lui Trump, toți acești, era să spun pulifrici, nu o să spun, acești trepăduși, sau mă rog, lingăi din jurul lui Trump, cum lucrează și cum au susținut Rusia. Asta vreau să vă mai citesc. O altă problemă este abordarea delirantă a lui Trump. Se autointitulează intermediar în timp ce susține una dintre părțile aflate în conflict. Într-adevăr, văd asemănări în abordarea lui Trump față de negocierile de pace în ambele regiuni, a spus Mathers. În ambele cazuri, Trump a ales în mod clar o tabără. Rusia în cazul războiului din Ucraina și Israelul în războiul din Gaza și acum în conflictul cu Iranul. Ea a susținut că, deși Trump ar putea critica uneori Rusia și Israelul, nu pare dispus să meargă dincolo de mustrarea verbală, să ia măsuri concrete care ar putea împinge liderii acestor țări să schimbe cursul de acțiune sau cel puțin să suporte unele consecințe pentru continuarea războiului. În războiul dintre Rusia și Ucraina, Trump a favorizat în mod constant Moscova și a respins Kievul. În februarie, Trump l-a atacat agresiv pe președintele Zelensky în timpul unei întâlniri la Casa Albă și i-a ordonat să părăsească clădirea. Iată, ne aducem foarte bine aminte ce a făcut aici acest mizerabil Krasnov. Deci nu putem să uităm acest moment și iată, pe de altă parte, se înțelege foarte bine cu Putin și n-are cum să fie un mediator, așa cum spun cei de la Kyiv Independent. O să vă las link în comentarii pentru că este un articol foarte interesant. Inamicul este chiar peste râu, dar noi suntem vicleni. Cum respinge batalionul 505 de marină ucraineană atacurile rusești în regiunea Herson? Această direcție nu este ușoară, teren deschis, câmpuri, inamicul cunoaște toate căile și rutele, aruncă în noi cu drone FPV și mine. Astăzi echipajul nostru a zburat și el, spune un soldat din batalionul 505, separat de marină, cu indicativul de apel Altair. Îl întâlnim în regiunea Herson, unde pușcași și marini dețin o parte a frontului de pe coasta Niprului până în noiembrie 2022. Malul drept a regiunii a fost ocupat de către trupele rusești, așa că inamicul cunoaște zona nu doar din relatări și hărți topografice. Altair este lider în echipajul unui grup blindat care se ocupă de logistică. Aceștia vizează avioane de vânătoare și provizii rusești, evacuează răniții. Apărarea activă este modul în care pușcași și marini descriu serviciul în această zonă. Rușii iau constant cu asalt insulele fluviale pentru a lua un cap de pod pe malul drept. Un corespondent suspâne a petrecut câteva zile cu unități de drone
de atac ucrainene, lansatoarele de grenade și echipajele grupurilor blindate ale batalionului. Și avem acest articol foarte interesant pe care o să vi-l las în comentarii. Vă mai arăt doar niște poze care sunt foarte interesante de pe linia frontului. Vedem dedicarea și angajamentul deplin al acestor militari ucraineni care reușesc să țină în zona Herson, chiar dacă sunt mai puțini, chiar dacă numărul lor este inferior rușilor, reușesc să-i țină pe ruși la distanță. Încercăm să rezistăm, dar sunt mai mulți. Exact ceea ce vă spuneam și eu sper să continue să reziste în acea zonă pentru că depinde foarte mult de întreg aliniamentul și Donbassul și toate celelalte regiuni pe care ucrainenii le apără în acest moment de invazia rusească. Trecem la ziua 1213, la pierderile rusești din ziua 1213 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut 1090 de soldați în ultimele 24 de ore, 3 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 46 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană și vedem lista pierderilor rusești în această imagine. Mergem mai departe la hărți, la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat acele avansuri pe care le-am văzut ieri, să vedem dacă în partea de sud s-au întâmplat în zona Hersonului, așa cum se poate vedea în această imagine. Rușii în continuare nu reușesc să pătrundă, așa cum v-am citit în ultimul articol. Militarii batalionului 505 ucrainean de marină ucraineană reușesc să îi țină la distanță, chiar dacă, așa cum se vede aici în această zonă, există foarte multe unități rusești, așa cum se poate vedea dacă dăm click pe fiecare dintre ele, vedem că sunt unități rusești, o concentrare foarte mare, așa cum spuneau și ucrainenii, pentru că sunt depășiți numeric, dar avem un mare noroc cu aceste maluri ale Niprului. Ok. Mergem mai departe să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și, din păcate, așa cum se poate vedea în această imagine, rușii au reușit să pătrundă mai adânc, să-și mărească capul de pod spre Zaporizhzhia, așa cum se vede în această imagine. Au capturat, după părerea mea, aproximativ 7 km pătrați. Mergem mai departe la Pokrovsk. Vedem că la Pokrovsk frontul este stabil. La nord de Pokrovsk, între Pokrovsk și Toretsk, așa cum se poate observa, mai există în jur de 1,5 km pătrat cucerit de ruși. Nu este nicio localitate în această zonă, dar este totuși un avans militar. Ceasoviar este stabil, la fel și din ceea ce se vede în această imagine cu Pianscu. Vovceanscu, de asemenea, se poate vedea că este stabil, fără modificări ale fronturilor. Și acum, de curiozitate, dăm un ochi și spre Sumy, în nord, unde vedem că, din păcate, rușii au reușit să mai avanseze, nu foarte mult. Vedem că au avansat aproximativ 2 km pătrați și sunt foarte aproape de a pătrunde în Yunakivka. Yunakivka este o localitate, așa cum se vede în această zonă. Ucrainenii în continuare au reușit să mențină acest teritoriu în zona Kurskului, teritoriul rusesc, și, bineînțeles, în zona Tetkino, așa cum se vede în această imagine. Din păcate, așa cum am văzut, rușii per total astăzi au avansat aproximativ 10-12 km pătrați. Nu este un avans mare, dar cu avansul de ieri de vreo 15 km pătrați,
reușesc să avanseze așa câte 10-15 km pătrați pe zi. Nu este mult și cu ritmul pierderilor pe care îl suferă, eu zic că nu au cum să mențină pe termen lung aceste avansuri și aceste pierderi. Sunt nesustenabile, veți vedea, nici uman și nici economic. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești la data de 19 iunie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Occidentul nu a reușit să-l convingă pe Putin să-și reevalueze teoria victoriei în Ucraina în ultimul an. Declarațiile publice ale lui Putin indică faptul că acesta continuă să evalueze, faptul că forțele ruse vor putea câștiga un război de uzură prin menținerea unor avansuri graduale de-a lungul liniei frontului pe termen nelimitat. Teoria victoriei lui Putin se bazează pe presupuneri critice despre capacitățile Ucrainei și sprijinul continuu al Occidentului pentru Ucraina, condiții pe care Occidentul le poate încă schimba prin creșterea ajutorului militar occidental și a instrumentelor economice care pot permite forțelor ucrainene să mențină presiunea pe câmpul de luptă și să exacerbeze problemele economice ale Rusiei, valorificând slăbiciunile Rusiei pentru a obține o poziție de negociere puternică pentru Ucraina și Occident și pentru a obține concesii esențiale din partea Rusiei pentru a aduce un sfârșit durabil și just al războiului. Putin a continuat campania de control reflexiv al Rusiei, care își propune să descurajeze furnizarea de ajutor militar occidental Ucrainei și reînarmarea NATO, dar pare să adapteze această campanie pentru diferite audiențe. Putin a declarat explicit că nu va semna un acord de pace cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Acesta s-a folosit de întâlnirea sa cu jurnaliștii internaționali pentru a reintroduce în spațiul media linii retorice de lungă durată ale propagandei Kremlinului, așa cum a prevăzut anterior Institutul pentru Studiul Războiului. Oficialii ruși par să se chinuie să consolideze puterea economică a Rusiei pe fondul semnalelor tot mai mari și semnelor tot mai mari de încetinire a economiei rusești. Doamne ajută să încetinească, să se oprească de tot economia rusească, că așa se va opri și războiul din Ucraina. Rusia și Ucraina au efectuat al 5-lea schimb de prizonieri, în conformitate cu acordurile de la Istanbul din 2 iunie, pe fondul unor rapoarte conform cărora Rusia a umflat artificial numărul de cadavre eliberate Ucrainei în schimburile anterioare de prizonieri de război. Și avem pe final aceste hărți ale Institutului pentru Studiul Războiului. La 19 iunie, vedeți aici regiunea Sumă, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Toretsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!